Bine ați venit la episodul 122 din Mă numesc Zuleiha. Fikret pleacă hotărât spre conacul mic, ca să-l ucidă pe Abdulkadir, dar acesta a plecat cu câteva minute înainte ca el să ajungă acolo. Merge pe urmele lui și îl ajunge din spate cu mașina, dar până la urmă dispare. Fikret spune despre Abdulkadir că este ziua lui norocoasă, din moment ce el tot dispare. Lutfie pleacă în căutarea lui Fikret pentru ca să vorbească cu el, încercând să-l convingă să nu facă această crimă. Zuleiha pleacă împreună cu Gafur cu camionul crezând că îl poate împiedica pe Fikret să nu comită această crimă. Așteaptă în fața atelierului, crezând că Fikret va veni acolo ca să se răzbune. Lutfi îl găsește pe Fikret la fabrica de bumbac, dar el pare că s-a liniștit. El nu dorește să fie un criminal și doar ca Abdulkadir să fie pedepsit de lege așa cum se cuvine. Asta îi spune mătușei lui. Abdulkadir, în timp ce este căutat, se distrează în prezența acelei femei ușoare pe care obișnuiește să o viziteze. Însă în timpul nopții, pe când acesta doarme lângă concubină, Fikret intră pe geam cu o armă și lovește cu patul armei în cap pe Abdulkadir. Este luat și dus într-o cabană, unde este amenințat cu arma să spună de ce l-a omorât pe Ali Rahmet. Apoi îi spune povestea lui Zuleiha și a lui Ilmaz, venit să se răzbune pe Demir. În timp ce îi spune povestea aceasta, aruncă benzină în jurul lui Abdulkadir. Procedează și el la fel ca Ilmaz, dând foc benzinei și aruncându-i un cuțit și zicându-i că dacă vrea să trăiască trebuie să se salveze. Scapă din flăcări, apoi a doua zi se întâlnește cu Mehmet Kara, căruia îi povestește tot. Îi spune că l-a mințit pe Fikret, spunând că în Isparta, Fechel ar fi auzit că Abdulkadir este dușmanul ascuns al lui Mehmet Kara. Așa că a fost obligat să îl ucidă, altfel Fechel i-ar fi spus lui Mehmet, care m-ar fi ucis, mai spune Abdulkadir. Aceasta este povestea pe care i-am spus-o lui Fikret sub amenințare. Primarul Ciucurovei îi propune lui Lutfi să candideze pe lista de alegeri, deoarece dorește să fie în Consiliul de Conducere al municipalității. Aceasta acceptă cu greu, dar se simte onorată pentru această propunere. La conac sunt aduse alte femei să lucreze la bucătărie, care o disperă prin incompetența lor pe Fadik. Ajunge la conac o verișoară de-a lui Rashid, care atunci când intră în bucătărie, pune mâna direct pe lucru, dovedindu-se foarte îndemânatică și capabilă. Ea ar putea deveni un ajutor deosebit pentru Fadik. Zuleiha iese dintr-o cofetărie cu Uzum și o întâmpină Mehmet Kara, care îi cere unele explicații. Aceasta vrea să plece, dar el o ține din nou de mână ca și noaptea în care a intrat peste ea la hotel. Uzum, privind scena de lângă mașină, o ia în fugă deoarece crede că aceasta este amenințată de Mehmet, iar în acest timp este lovită de o motocicletă, rămânând inconștientă în drum. Este dusă la spital. Gafur iese în oraș, iar frizerul lui dă ghiozdanul lui Uzum și o fotografie rămasă în drum. Află de la acesta că Uzum a fost lovită de motocicletă. Simte că nu va putea rezista dacă și Uzum pățește ceva. Însă din fericire Uzum nu este într-o stare gravă, are doar o mică comoție. Zuleiha tocmai l-a întâlnit în oraș pe Colac Aga, pe care îl face praf din vorbe înaintea locuitorilor Ciucurovei. Îi spune că în Ciucurova nu poți să ajungi un aga dintr-un bandit, trebuie să dai pâine și locuri de muncă oamenilor, ca să poți fi numit așa. Aceasta îi spune că dacă mai îndrăznește să se atingă de pâinea săracului, îl va înfrunta în față. Mehmet Kara se află în preajmă și supraveghează situația de la distanță. Ea este aplaudată la scenă deschisă. Shermin și Fusun tocmai au plecat într-o vacanță scurtă pentru a locui la un hotel nou construit în alt oraș.
Betul le urează vacanță plăcută, iar când se întoarce în conac, are o mare surpriză înaintea ochilor, Vahap. Acesta a venit ca să-și încheie conturile cu ea pentru furarea filmului. Betul începe și joacă un teatru de clasă cu Vahap. Îl zăpăcește de cap pe acesta spunându-i că el, cu mâinile lui i-a dat filmul și a rugat-o să-l ducă și să-l predea procuraturii. Aceasta îl minte că a avut relații intime în acea noapte și pare a fi supărată că el nu-și mai aduce aminte nici măcar de clipele acestea frumoase pe care le-am trăit împreună, zice ea. Înseamnă că momentele astea importante pentru mine le-ai uitat pentru că nu erau importante pentru tine, Vahap, mai zice ea. Mi-ai cântat în acea noapte și un cântec turcesc. El începe să-și ceară scuze pentru că are o lovitură la cap și din cauza asta poate a uitat, dar dacă îi mai dă o șansă, n-o să mai uite niciodată nimic. Mehmet Kara vine la conac ca să-i aducă un cadou micuței Uzum. Dar aceasta este supărată pe el pentru că a ținut-o pe Zuleyha de mână când a vrut să-și încheie discuția cu el. Micuța Uzum nu-și ascunde supărarea și chiar îi spune care este motivul pentru care ea este distantă. Mehmet îi spune că avea ceva important să-i spună, de aceea a ținut-o de mână. Uzum întreabă ce poate fi așa de important. Iar Mehmet îi spune că dorea să-i zică că îi este dragă și că o iubește. Zuleyha este sunată de un anume Ekrem din Surahi, care îi spune că zidul Morii s-a prăbușit peste niște oameni, iar unul este în stare gravă la spital. În spatele acestei false informații se află Vahap, poate din ordinul lui Kolak Aga. Mulțumim de vizionare! Pe curând!